Și dacă stăteam lângă ei, mai tăiau bătrânii, era casa mărită, dar acum e părăsită. Parcă părăsită de tata, la fântână cu gălea ta, se-a făcut de tot, pâine albă la cuptor. Hai, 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 hai! În locul 1 și numai 1 și lângă pe locul 1 numai 1, lângă pe locul 2, lângă pe locul 2! Ce contează, mă? Ai te vezi înapoi sau mai mergi? Nu știu, mă. Te vezi nu peste aici, auzi. Păi acolo, dacă e închis, ce pula mea să facem? Voi ideea de voi cu pe oameni. Voi mai visto ca să nu vă te-am mostrat la Alo, te-am mostrat cu mani de 2 Ma che ci vorrebbe? Era che lei come? Era che lei come? Bă, ăștia vin sau ce fac? Fac ăsta cu chitară, cu acolo de asta. Nu mai așa, cum era che lei come? No, io non ancora non c'ho più, mi chiede che opreți-mă camera, mă dă. Da, o să-mi date cu ăsta. Hai să mă în cuptor. La stăteam lângă ei, mai tăiam bătrânii. Era casa măruntă, dar acum e părăsită. Ia-o! Să trăiască locul 1, numai 1, să mereu pe locul 1 și de-al 4 înapoi, să mereu pe locul 2.